Inundațiile provocate de ploile torențiale au afectat două provincii devastate de cutremurul de luna trecută, provocând moartea a cel puțin 10 persoane și sporind riscul pentru mii de oameni rămași fără adăpost. Cel puțin alte 5 persoane au fost date dispărute. Inundații devastatoare în Turcia după cutremure. O persoană a fost ucisă în orașul Tut din sud-vestul provinciei, unde apele învolburate au măturat o casă container care adăpostea o familie de supraviețuitori ai cutremurului. Guvernatorul provinciei învecinate a declarat pentru televiziune că 4 persoane au fost ucise de inundații în regiunea sa. Ulterior, salvatorii au găsit cadavrele a 5 cetățeni sirieni în interiorul unui apartament inundat la subsol, a raportat agenția privată de știri. Imagini televizate au arătat cum apele se revarsă de-a lungul unei străzi și mătură mașini. Mai multe persoane au fost evacuate dintr-o tabără în care supraviețuitorii ai cutremurului se adăposteau în corturi. Pacienții au fost de asemenea evacuați dintr-un spital. Agenția de gestionare a dezastrelor din Turcia a declarat că peste 10 scafandri profesioniști au fost implicați în eforturile de salvare în fiecare dintre cele două provincii. Un nou cutremur cu magnitudinea de 7,8 grade a lovit părți din Turcia și Siria pe 6 februarie, provocând moartea peste 52.000 de persoane, marea majoritate în Turcia. Mai mult de 200.000 de clădiri din Turcia fie s-au prăbușit, fie au fost grav avariate. Cutremurul a fost urmat de o replică cu magnitudine de 7,5 câteva ore mai târziu, precum și de numeroase replici mai mici. Cutremurul a implicat o ruptură de falie care a fost relativ puțin adâncă, aproximativ 18 km sub suprafața Pământului, ceea ce face ca mișcările de la suprafață să fie mai intense. Potrivit New York Times, acest cutremur a provocat prăbușirea a aproape 3.000 de clădiri în Turcia și a ucis peste 3.000 de persoane în această țară și în Siria inițial, dar bilanțul victimelor a crescut la peste 52.000 de persoane. Se preconizează că bilanțul persoanelor moarte și rănite va crește din cauza densității mari a populației din regiune, în special în rândul numărului de refugiați sirieni care trăiesc adesea în structuri improvizate sau în alte structuri mai puțin rezistente, relatează playtech.ro.